Gânduri fugare. Un vânt alizeu suflă pe vatra existenței mele. Reaprinde jarul ce arde întrebările fără rost. Scântei de adevăr se desprind și îmi luminează cerul, ca eu să pot vedea realitatea de azi. Caut răspuns la întrebările vechi, cele noi nu îndrăznesc să apară. Sunt condamnat la viață? Îmi ispășesc sentința vreme de 40 de ani. Râd de bătrânețe, dar și de trecut. Nu regret nimic. Regret doar timpul ce devine tot mai scump și mai puțin. Prezentul mi se strecoară printre degete, e alunecos și nesigur. Ce va fi mâine? Ziua de mâine este un călăreț singuratic ce aduce necunoscutul cu el într-o mână, iar în cealaltă o cumpănă ce îmi cântărește prezentul de azi. O, de aș avea înțelepciune cât un bob de nisip, aș rosti cuvinte mari, dar vasul meu e prea mic, iar eu prea nevrednic. În mâna mea arcușul tremură, îmi scapă note false și mă rușinez, căci nu pot cânta perfect. Timpul a devenit mut, ceasul tace, iar anii se întorc împotriva mea și mă vor lua prizonier pentru eternitate. Florile cresc în mijlocul spinilor, dar nu sunt florile de azi. Sunt florile de mâine, atunci când glia străbună mă va săruta pentru ultima dată și mă va îmbrățișa pentru totdeauna. Gânduri fugare, o meditație de Ioan Draga.